Din camera noastră, în ocean se vede o corabie cu un party, super party, și plaja, care ne-a găzduit în fiecare zi. Este hotelul în care am stat, oceanul care ne-a primit, soarele care ne-a încălzit. Și o frumoasă corabie în larg. Ne despărțim cu greu de Cezimbra, dar asta e viața. The show must go on.